Oh, Doamne, Doamne. Stai așa că nu poți să dau din mama mea asta. Mariana, vino tu să ții. Mariana, adu o apelă. Ați avut accident, Doamne, să te arătăm. V-a lovit și da. Nu, treci peste o. Nu mai mișcați prin asta, nu mișcați prin asta. Nu, ai văzut ce s-a întâmplat? N-am văzut că acum am plecat de la bloc și amândoi. Știți ce, domne, accident? Și am oprit aici să ajutăm pe băieți și pe doamna și am pus o pătră cu poliția, cu domnul agent foarte... Tu ții mâna, mă! Lasă o apie acolo, pasta, mă! Lasă o apie în față acolo, așa, Nu, când deja era pe capotă. În această dimineață, pe Bulevardul Republicii din municipiul Reșița, s-a produs un accident rutier în următoarele împrejurări. În timp ce un bărbat de 51 de ani din Reșița conducea un autoturism taxi pe Bulevardul Republicii, pe banda a doua, pe sensul de mers Victoria către centru, în dreptul imobilului cu numărul 7, ar fi acroșat o femeie de 51 de ani, pieton angajat în traversarea străzii, petrecerea pentru pietoni semnalizată corespunzător. Conducătorul auto a fost testat cu aparatul etilotest, rezultatul fiind negativ. Femeia a fost transportată la spital pentru acordarea de îngrijiri medicale. Polițiștii au întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă și continuă cercetările.
În această dimineață, la unitatea de primiri urgențe a Spitalului Județean de Urgență Reșița, a fost adusă o pacientă în vârstă de 50 de ani, victimă a unui accident de circulație petrecut în municipiul Reșița. Pacienta a fost operată pentru ruptură de splină, în prezent aceasta aflându-se sub supraveghere pe secția chirurgie ATI. Ulterior, urmând să fie transferată la secția politraumatologie din cadrul Spitalului Clinic Județean de Urgență Pius Brânzeu din Timișoara, pentru tratament specific celorlalte leziuni traumatice suferite de aceasta.